Fondatorul Asociației Club Sportiv Star Biliard din Bacău. Star Biliard naște din dorința de a promova și dezvolta biliardul ca ramură sportivă. Scopul nostru principal este de a crea un grup unit într-o sală dedicată exclusiv pentru ei, în care să se poată antrena la orice oră din zi în cele mai bune condiții. Suntem încrezători, motivați că suntem pe drumul cel bun și că putem ridica biliardul la un alt nivel prin concursuri dedicate atât pentru juniori cât și pentru seniori de clasă A, B și C. Vă așteptăm să veniți să ne cunoașteți, să vă alăturați grupului nostru și să cunoașteți o altă față a biliardului.